Zelkova serrata este o specie de arbore foios din familia Ulmaceae, originar din Japonia, China și Coreea. Acest bonsai este apreciat pentru frunzișul său fin, ramificația densă și capacitatea de a dezvolta o scoarță cu aspect atractiv odată cu înaintarea în vârstă. Zelkova serrata prezintă frunze mici, eliptice, cu margini fin zimțate. Frunzișul capătă nuanțe de galben și portocaliu intens toamna, înainte de căderea frunzelor. Lemnul său este dens și elastic, ceea ce îl face rezistent la rupere. În natură, poate atinge înălțimi de până la 30 de metri, însă, în stil bonsai, este menținut compact, cu o creștere controlată prin tundere și modelare. Zelkova serrata este un arbore exclusiv de exterior, necesitând expunere la lumină puternică pentru a se dezvolta armonios. Se recomandă plansarea într-un loc bine luminat, dar cu protecție împotriva soarelui intens de la prânz, mai ales vara. Iarna, dacă temperaturile scad sub minus 5 grade Celsius, este recomandată protejarea rădăcinilor sau mutarea într-un spațiu rece, dar ferit de îngheț. Transplantarea bonsaiului Zelkova serrata se realizează odată la 2-3 ani, în primăvară, înainte de apariția frunzelor. Sistemul radicular este fin, dar dens, motiv pentru care tunderea rădăcinilor trebuie efectuată cu atenție pentru a preveni șocul. Substratul ideal trebuie să asigure drenaj optim și o aerisire bună. Zelkova serrata necesită umiditate constantă a solului, dar fără stagnare de apă. Se recomandă udarea de fiecare dată când stratul superior al solului începe să se usuce. Fertilizarea se realizează în perioada de creștere activă, primăvara și vara, cu un îngrășământ organic solid sau lichid, cu un raport echilibrat de NPK, de exemplu 10-10-10. Toamna se poate reduce aportul de azot pentru a încuraja lignificarea. Tăierile regulate sunt esențiale pentru menținerea formei și promovarea unei ramificații fine. Frunzele pot fi defoliate parțial vara pentru a reduce dimensiunea acestora și a stimula creșterea unor ramuri secundare mai fine. Sărmarea se poate realiza pe ramurile tinere, dar trebuie îndepărtată după câteva luni pentru a evita cicatricile. Prin respectarea acestor principii, Zelkova serrata se poate dezvolta armonios și poate deveni un bonsai de excepție, cu un aspect rafinat și o ramificație densă. Primul pas a fost să îndepărtez stratul de muș verde de la suprafața solului. Acesta va fi refolosit ulterior, așa că l-am păstrat cu grijă.
Am scos bonsaiul cu atenție. Este important să evităm orice smulgere bruscă pentru a proteja rădăcinile fine. Odată scos din vas, am curățat cu grijă rădăcinile de pământul vechi, astfel încât să pot vedea clar structura lor și să evaluez ce trebuie ajustat. Aici am fost atent la echilibrul arborelui, am redus aproximativ 30% din masa radiculară, având grijă să păstrez rădăcinile tinere și să elimin doar cele prea lungi sau împreunate.
La baza noului vas am adăugat un strat de sol cu granulație mare care ajută la drenajul corect și previne stagnarea apei. Apoi am completat cu substratul principal un amestec echilibrat care oferă bonsaiului nutrienți și aerarea de care are nevoie pentru a se dezvolta sănătos. Acum este un moment important. Am ales unghiul potrivit astfel încât arborele să aibă un aspect armonios și natural din orice perspectivă. Pentru stabilitate am folosit sârmă pentru a fixa bonsaiul în ghiveci. Acest lucru previne orice mișcare care ar putea afecta noile rădăcini. După ce arborele a fost fixat, am adăugat restul substratului, presărându-l uniform și scuturând ușor ghiveciul pentru a elimina eventualele goluri de aer.
Apoi am udat bonsaiul până când apa a început să curgă limpede prin orificiile de drenaj, semn că substratul este bine hidratat. La final am adăugat un strat de mușchi sphagnum la suprafață. Acesta ajută la menținerea umidității și favorizează creșterea unui strat de mușchi verde care va proteja solul. Asta a fost replantarea bonsaiului Zelkova serrata. Cu puțină grijă și atenție, acest proces ajută la dezvoltarea unui sistem radicular sănătos, ceea ce înseamnă un bonsai mai puternic și mai frumos. Sper că v-a fost de folos și ne vedem data viitoare cu noi sfaturi și tehnici pentru îngrijirea bonsailor. Spor la lucru și bucurie în fiecare etapă a creșterii lor. Nu uitați să dați like, share și să vă abonați la canal pentru mai multe videoclipuri despre bonsai. Spor la lucru și bucurie în fiecare etapă a creșterii lor. Vă mulțumesc!